Am ajuns la Păstrăvi, în loc să ajung la Șalăi, îmi bag pula ce șofer eu. Taci, mă, nu ne interesează. Gura, mă. Să-i scriu acum pe chat, mă, doare în pula. Șofer de șalupă, fac acum un joc de cuvinte. Șofer de șapulă. Gura că nu știi să te abții de la râs. Fuck. Cumpăr elegi. Deschide inventarul. Deschideți inventarul, puneți că așa trebuie, bro. Îi dai gun license. Dar chiar